a Prairie, anunț clar despre baza de la Develu. După atacul dur al lui Adrian Nestase, suntem perfect operaționali. Ministrul Apărării Naționale, Mihai Fifor, a declarat pentru Ager Press, ce baza de la Develu este perfect operațional. Sublinierea este totodată un element cheie pentru apărarea flancului estic al NATO. Reacția ministrului Mihai Fifor vine în urma afirmațiilor fostului premier Adrian Nestase, care a declarat că scutul de la Develu ar fi de subliniere IT în comparație cu echipamentele militare ale Rusiei. Am un respect deosebit pentru presubliniere dintele Adrian Nestase. Nu comentez afirmațiile domniei sale, nu am comentat sublinierea, nu am de gând să comentez declarațiile presubliniere dintelui Vladimir Putin. Vă pot spune cu toată certitudinea ce baza militară de la Develu este perfect operațional, este o bază element cheie pentru apărarea acestui flanc al Alianței Nord-Atlantice. Suntem perfect operaționali în momentul de față, sublinierea nu cred că, vreodată, s-ar putea pune problema în termenii acestei subliniere TIA. De altfel, toate dotrile pe care armata română le are cu partenerul său strategic sunt perfect operaționale, subliniere. Eu spun ce prin tot ce facem de când guvernul României al loc 2 din PIB pentru înzestrarea armatei arteme ce dorim să punem în aplicare cele 8 programe majore de înzestrare a armatei, astfel încât se crește subliniere tem capabilitatea sublinierei forca de reacție a armatei române ca partener al unei alianțe extrem de solide, a declarat, pentru Ager Press, ministrul Apărării Naționale, Mihai Fifor. Fostul premier sublinierei ex-lider al PSD, Adrian Nestase, a declarat pentru Adevărul. Scutul de la Develu reprezintă o chestiune de subliniere IT, care va fi probabil preluat la Muzeul Tehnic în viitorul apropiat. Ministrul Mihai Fifor a fost prezent, miercuri sublinierei joi, în județul Neamc, unde a vizitat o unitate militară sublinierei stațiunea balneoclimatică de la Belecete sublinierea T, aflat în administrarea armatei.